Ei bine, este sau nu Maria geloasă în situația dată? Ce spuneți dumneavoastră? Ați văzut că Antonio este destul de vocal întotdeauna și când are o părere de exprimat, și-o exprimă, chiar dacă uneori sau poate de cele mai multe ori deranjează pe cei din jur, la fel cum a făcut-o și acum cu Giulia. Iar Maria a fost deranjată pentru că spunea că nu înțelege de ce îi tot explică atât de mult niște lucruri când vede că ea vede doar înainte și nu o interesează părerea celorlalți. Iar doamna Simona a spus în live că Maria părea un pic cam geloasă, deși ea nu a recunoscut. Bine, adevărul este că eu am spus de la început că se vede clar că Giuliei îi place Antonio. Și a plăcut de când a intrat în casă, că de altfel de aceea și-a oprit atunci cunoașterea cu Roberto. Este exact tipologia ei de băiat, doar că nu este valabil și reciproc. Însă cum lui Antonio îi place să-și exprime părerile și să dea sfaturi în general în casă, așa a făcut și cu Giulia și probabil că și ea a văzut lucrul acesta ca pe un semn cumva că el ar plăcea-o. Motiv pentru care de altfel a fost și Maria deranjată. Așadar, credeți că Maria este geloasă pe Giulia? Sau erau doar așa tachinări între cei doi ca de obicei?